salutare tuturor și bine m-am regăsit din nou pe canalul meu. În videoclipul de astăzi am să vă arăt o comandă de pe site-ul Notino. Este o comandă pe care eu am desfăcut-o pentru că aseară am filmat încă o dată și calitatea n-a fost cea mai bună pentru că se întunecase, așa că m-am gândit să filmez în dimineața asta din nou. Așa că am idei care sunt produsele, care e treaba cu ele, dar am să vi le arăt și vouă. Asta este comanda, e un pachet destul de mare. Am pus comanda în perioada cu Black Friday pentru că erau multe reduceri cei drept și am zis că de ce să nu-mi comand și eu și nu mai pusesem de mult o comandă pe site-ul Notino, să vă arăt și produsele. Eu ne-am pus în cutie cât de cât, dar nu mai sunt, vă dați seama, ca la început. Uite cam așa sunt produsele, am să vi le arăt pe fiecare în parte. Sunt produse pe care voiam să le încerc de mult timp și le aveam în lista de în wishlist, dar și produse de care aveam nevoie și am mai pus și câteva așa în plus. Și zic să începem să nu ne lungim prea mult. Pe prima dată cu un burețel de make-up. În ultima perioadă nu prea mai folosit bureței de make-up cei drept pentru fondul de ten, dar ăsta mi-a plăcut foarte mult. Nu mai am ambalajul el, bineînțeles, și este vorba despre acest burețel de la Wet n Wild, pe care sper să-mi pună focus. Să știți că pe mâini, pe aici, am pix. Mi s-a spart un pix și m-a spălat, dar se pare că a rămas pătat în dimineața asta. Pixul. Ce minune! Bun, asta este burețelul de la Wet n Wild. Mi-a plăcut foarte mult faptul că e tăiat aici și mă ajută să pot aplica fondul de ten mult mai bine în zona de sub ochi. Este un burețel mic, e foarte drăguț, este foarte moale, era la un preț foarte bun, după cum am zis, este de la Wet n Wild și mi-am plăcut mult produsele lor. Am mai avut în trecut și bureței de la ei și farduri și, mă rog, mai multe produse și mi se par foarte faine. Mi s-a părut inițial în ambalaj fiind, ca fiind un produs, un burețel tare, dar este foarte moale. Este cam micuț cei drept pe lângă alți bureței, dar este ok. Probabil își va mări volumul în contactul cu apa sau cum va fi umezit. După care mi-am recomandat, bineînțeles, creionul meu preferat de sprâncene de la Catrice în nuanța 040 Don't Let Me Brown. Probabil știți cu toții, știți despre ce creion este vorba, este preferatul meu efectiv. Din celălalt mai am mai puțin de jumătate și am zis totuși să l-am pe acesta de rezervă pentru că plec în concediu, o să iau creionul cu mine și când mă întorc nu știu cât voi mai avea din el, nu știu cum voi reuși să pun comandă, așa că să fie unul aici de rezervă. După care, ca produs de sprâncene, mi-am cumpărat de la, tot de la Catrice, un gel din acesta de sprâncene, o mascara de sprâncene invizibilă de 6 ml, care arată cam în felul acesta, pentru că mascara ce o foloseam eu de la Steve Laurent, cred, s-a terminat. Mi-a plăcut foarte mult, era tot transparentă, diferența între cele două este că cea de aici, apropo, este nuanța BGBA01, nu știu dacă erau mai multe nuanțe, cred că erau și color, dar eu mi-am luat transparent. Cea de aici are o pensulă foarte mare, două capete, partea de sus este mică, partea de jos are perișorii mai lungi, cealaltă era foarte, foarte micuță, asta este mult mai mare pe lângă ceea ce am folosit-o eu. Sper să fie ok și înainte nu foloseam produse de genul ăsta, dar am observat că după ce mi-aplic creionul, dacă aplic gelul ăsta de sprâncene, îmi rămâne fixat creionul multe ore, deci 12-13 ore, fără probleme și mi se pare super fain, mai ales că eu de multe ori uit că am creion aplicat și dau cu mâna și se ia și vă dați seama, o sprânceană e conturată și una e neconturată și nu se vede foarte ok. După care, mi-am mai cumpărat două măști. Am să încep cu prima mască care este de la The Honeyful, este brandul este Skin79 și este o mască cu miere și cu extract de melc care arată cam așa. Nu am mai folosit niciodată produsul ăsta, dacă mi-aduc bine aminte, cred că sunt niște produse coreene. Are 20 de ml. Ah, nu, uite că este făcut în Spania, deci nu sunt produse coreene. Sunt speciale, sunt destinate tenului obosit. Și este tip șervețel masca. Sunt super curioasă de ea, abia aștept să o încerc. Iar o altă mască ce mi-am comandat-o este o mască de la Garnier Skin Naturals. Masca aceasta tot tip șervețel. Mi-a intrat un fir de păr în gură. Așa. Hydra Bomb Tissue Mask. De cât este? De 28 de grame. Arată cam așa. Recent chiar am cumpărat din Tesco o mască, dar nu mai știu cu ce era. Asta este cu
extract de ceai verde și acid hialuronic, ceea ce o folosisem eu, cred că era ceva cu roz, dar nu mai știu exact ce, și mi-a plăcut foarte mult. Și de ce zic asta, este singura mască asta de la Garnier, pentru că am încercat multe măști șervețel și mie de obicei nu-mi plac deloc. Dar masca aceasta, șervețelul, masca e proprie, are mai multe decupături și celelalte măști nu au decupături în zona asta. Deci au decupături în zona nasului, ochilor, buzelor și cred că pe frunte vreo două decupături sau poate nici acolo. Asta are pe frunte două decupături, iar în zona obrajilor încă două. Ceea ce face ca ea să se aplice, să se fixeze mult mai bine pe față și este și destul de micuță. Și mi-a plăcut mult, a devenit una dintre preferatele mele și am de gând să mai recumpăr măști de genul ăsta și miros și foarte bine și îmi lasă și tenul foarte catifelat. Am folosit-o pe cealaltă acum câteva zile și n-am văzut nicio schimbare, să-mi apară vreun coș sau altceva, asta este un lucru foarte bun. După care de la DAF am cumpărat un deodorant care nu conține aluminiu și nu conține alcool, cu castravete și ceai verde. Zinc Protection, Go Fresh, 48 de ore, este acesta, eu l-am mai avut pe cel cu piersică sau prună sau mă rog, ceva de genul ăsta, nu mai știu exact ce era și mi-a plăcut foarte mult și cele de la DAF mi se par foarte faine, nu o să-l mai încerc încă o dată pentru că în videoclipul cel filmat ieri am văzut cum miroase foarte bine, are 150 ml și sunt multe de la DAF, dar eu mă uit tot timpul să cumpăr unul care să nu aibă alcool sau aluminiu, nu sunt multe fără alcool și aluminiu, dar mai sunt câteva. După care un produs nou de care eram foarte curioasă este tot de la DAF și este vorba despre o spumă de duș care arată cam așa, dacă pune și focus este super bine. Asta este ceva mai scumpă, sincer, prețul ei inițial pe Notino am văzut că era undeva la vreo 6 lire, ceea ce mie personal mi s-a părut destul de mult, făcând excepție de faptul că eu iau de la Oriflame spuma aceea cu spuma de curățare de la Speedy Spy 12 lire. Este ieftină în comparație cu aceea, dar totuși mi s-a părut destul de scumpă. Eu am luat la reducere, am luat-o cu vreo 3 lire, atât a costat pentru că era Black Friday. Este cu cocos și ulei de măsline, are 200 de mililitri. Dar nu scrie pe aici, mă rog, scrie în altă limbă. Ideea este că mai erau încă 3 în afară de asta și am luat-o pe asta că era cea mai ieftină. Era una cu trandafir, parcă de voiam să o cumpăr, dar era deja, avea un preț foarte ridicat, undeva la vreo 7 lire și am zis, ok, nu dau totuși 7 lire pe ea pentru că poate nu-mi place și nu o să o folosesc. Așa că am luat-o pe asta care a fost mai ieftină. Am înțeles că sunt foarte, foarte bune, așa că abia aștept să o folosesc. După care, de la Garnier, mi-am cumpărat un gel de curățare pentru tenul normal și combinat, un gel de curățare vegan de 200 de ml, arată în felul acesta, are pompiță, mi-a plăcut mult recipientul. N-am mai folosit, sincer, cred că niciodată produse de curățare de la Garnier, este prima dată când îl folosesc, văzusem că avea ceva review-uri ok, așa că da, pentru mine dacă acest gel de curățare sau orice altceva nu-mi creează coșuri, este perfect ok, deci chiar n-am nicio problemă, asta este singura mea frică, să nu am vreo alergie la un produs, la un ingredient ce îl conține și să-mi apară coșuri, pentru că asta se întâmplă de multe ori, dar momentan îl mai am pe cel de la CeraVe, după care probabil anul viitor am să-l încep pe acesta să vedem cum este și într-un videoclip cu Emptiz am să vă zic părerea mea despre ele. Și mai am aici setul acela și încă două produse. Cel mai scump produs din comandă a fost un produs de la La Roche-Posay. Este un produs pentru imperfecțiuni și pentru semnele lăsate de acne, EFACLAT 2 plus SPF 30, Correcting, nu știu ce, Anti-UV 40 ml, este un produs pentru tenul uleios și predispus la acne, arată în felul acesta, eu l-am pus în cutiuță, dar să știți că l-am desfăcut aseară și l-am folosit și mi se pare chiar ok, are un miros foarte, foarte ok, are o consistență destul de cremoasă și este alb.
Din ceea ce zisem eu, trebuie aplicat pe zonele în care ai semne lăsate de la acne sau într-o zonă în care se apare acne. Eu de obicei aici am probleme cu acnea și prin zona asta de aici. Am aplicat, îmi lasă tenul mat, am văzut că este o bună bază de machiaj. Cred că v-am zis că are 40 de ml, 12 luni valabilitate. Spune că da, corectează imperfecțiunile și semnele acnei, ce se aplică dimineața pe toată fața și cam atât. Eu n-am să aplic în fiecare dimineață și n-am să aplic pe toată fața, am să aplic doar în momentul în care mi-apar coșuri sau în zonele în care am semne de la coșuri și sunt foarte curioasă să văd cum ne vom înțelege pe parcurs. Momentan, după prima utilizare, mi s-a părut ok produsul. Mai departe, iar acum am niște produse pe care voiam să le încerc de foarte, foarte mult timp. Am să încep cu un produs pentru păr. Sincer, n-am să vă zic prea multe detalii despre el pentru că scrie în poloneză. Așa că nu o să înțeleg prea multe. Ideea este că mi-am luat un ser de păr. Nu este un ser, stați să văd ce scrie pe aici așa. Serum, da, este un ser pentru a opri căderea părului și pentru a accelera creșterea părului în același timp. De la Intensive Hair Therapy, în felul acesta arată produsul. Eu am văzut că este un produs, era un produs ieftin, este în continuare un produs ieftin, undeva la vreo 2 lire a costat, la preț întreg pentru că nu a fost redus. Serum has been, stați puțin că scriu și în engleză să văd ce zice aici. Este recomandat pentru căderea excesivă a părului, dacă ai vârfurile despicate, dacă ai părul foarte lipsit de strălucire, dacă ai mâncărimele scalpului, dacă ai cum se cheamă asta? Cum se cheamă? Mătreață. Dacă ai mătreață, dacă ai o structură a părului deteriorată. Deci da, pentru mai multe chestii, pe mine ce m-a interesat foarte mult este ce scrie și pe cutie, adică oprește căderea părului și accelerează creșterea lui în același timp. Mi s-a părut foarte interesant și am văzut că avea pe acolo vreo 3 review-uri și scriau persoanele respective că au fost foarte mulțumite de produs. Arată cam așa, vine în sticluță de plastic cu pulverizator, are 100 de ml, expiră pe 10/8/2023, deci încă 2 ani de acum înainte, aproape 2 ani. Și da, mi s-a părut foarte interesant produsul, îl găsesc pe Notino și cei de la Intensive Hair Therapy au și un set, mi se pare, compus din șampon și mască, nu, șampon și balsam de păr. Așa că da, mie mi s-a părut interesant și sincer abia aștept să îl folosesc. Scria și cum se folosește, cred. Se aplică de 3-4 ori pe weekend. De 4 ori pe weekend, oameni, deci 3-4 ori pe săptămână, pe părul uscat, se masează în scalp, nu se clătește. Tratamentul acesta este valabil 2 luni, poate fi folosit separat cum l-am luat eu sau la set cu celelalte produse și, mă rog, trebuie să se evite contactul cu ochii, dacă intră produs în ochi să se clătească imediat cu o cantitate mare de apă. Are pe aici ingrediente destul de interesante. Primul este apa, a doua este frunză de strag de urtica doica, dacă știți voi ce e asta. Extract din semințe de lupine, ulei de nu știu de care, frunze nu știu de care. Deci chiar sunt foarte curioasă să văd dacă are vreun ingredient care să nu conțină, uite că are alcool, niacinamide, ok, glicol, keratină, proteine nu știu de care, extract din nu știu ce uleiuri, frunze, de o grămadă de frunze, deci ingredientele par super interesante, iar s-a mărit luminozitatea asta, așa, ingredientele par foarte interesante și sincer abia aștept să-l testez și sigur să vă zic părerea mea despre el într-un videoclip viitor. Iar acum să trecem la setul acesta despre care eram foarte curioasă, v-am să-l încerc. Este vorba despre acest set de la Green Pharmacy.
În totalitate scrie în poloneză pe el și produsul acela de la Intensive Hair Therapy este făcut tot în Polonia și acestea sunt făcute tot în Polonia. Setul ăsta a costat undeva la 6 lire și conține balsam, șampon, o cremă de mâini și un balsam de buze. Voi începe prima dată cu crema de mâini, care are 100 de mililitri, nu scrie absolut nimic în engleză, este din gamba Herbal Care și arată cam în felul acesta crema de mâini. Nu pot să zic că aveam neapărat nevoie de o cremă de mâini, dar a fost la set, așa că am zis să o cumpăr. Ia să vedem dacă e și sigilată, că n-am văzut aseară. Este sigilată, așa că nu am să o deschid momentan. După care, balsamul de buze este un balsam cu SPF 10. Conține 5 uleiuri esențiale, ulei de argan, unt de shea, ulei de migdale, ulei de ricin și încă un ulei, dar nu știu de ce este. Mai scrie ceva pe aici? Nu mai scrie nimic pe aici, adică scrie dar în altă limbă. Are 3,6 grame și expiră în luna 5-a 2023. Cam așa arată produsul. N-am să-l deschid nici pe el momentan pentru că eu mai am câteva balsam, un balsam de buze și am zis să-l termin pe acela, după care am să-l deschid și pe acesta. Iar acum să trecem la cele două produse, adică la balsam și la șampon. Șamponul este de 350 ml, balsamul este de 300 ml. Expiră tot în... balsamul expiră în luna 4-a. Nu, în luna 11-a 2023, iar șamponul expiră în luna 1-a 2024, deci pot să-l țin încă 3 ani de acum înainte. Stați să-mi aduc aminte ce scria pe site despre el, pentru că efectiv nu îmi mai aduc aminte, am dat comanda de ceva timp și nu mai știu. Cred că erau tot la fel, deci erau anti-cădere, pentru că pe mine asta m-a interesat în mod special, produse pentru căderea părului. Să vedem și cum miroase. Mi se pare, de fapt, miroase... Of, nu înțeleg și mă enervează, nu înțeleg ce scrie pe el. Trebuie să mă uit pe site-ul lor de la Nutine, probabil și am să vă scriu pe aici pe undeva. Miroase foarte, foarte mult a plante, deci foarte mult a plante, n-are absolut deloc un miros de parfum, deci... Aqua... Nu conține parfum deloc. Ia, asta este făcut în UA. Ah, nu. Mi s-a părut că scrie USA, de este made in UA. Da, tot undeva prin Polonia, pentru că scria pe site. Iar balsamul ăsta de păr, potasiu, nu știu ce, benzil, alcool, ăsta nu e ok, potasiu, mă rog, are niște ingrediente de care habar n-am. Să vedem cum miroase. Miroase tot la fel. Miroase a plante, deci produsele miroase a plante foarte, foarte puternic, pentru că, probabil, după cum se vede și pe ambalaj, sunt făcute din plante și știu sigur că erau pentru căderea părului, pentru că asta a fost principalul, sincer, ăsta a fost principalul motiv al comenzii, adică principalul motiv, asta a fost produsul pentru care am dat comanda și produsul de la La Roche-Posay și restul S-au mai adăugat pe lângă. Bun, astea au fost toate produsele de pe Notino. Comanda a fost undeva la vreo 45-50 de lire, undeva pe acolo cu reducere. Sunt destul de multe produse, mi-a dor să mai dau o comandă pe site-ul Notino. Urmează concediul, urmează luna decembrie, adică urmează luna decembrie în care ar trebui să postez eu. Ideea este că ieri am postat un videoclip, ieri 7 decembrie, pentru că videoclipul ăsta nu știu când îl voi posta. Va urma acesta și ar mai trebui să fie încă... unul sau două, deci ar trebui luna decembrie să am 4 videoclipuri postate pe canal, pe care am să le filmez astăzi pe toate, pentru că după aceea plec în concediu și până pe 10 ianuarie, mai bine de 10 ianuarie, nu o să mai postez nimic pe canal, dar sper că cele 4 videoclipuri să fie suficiente. N-am să postez nimic din România, n-am să filmez nimic din România, pentru că eu voi sta în carantină până pe 27 decembrie, după care o să am o zi în care trebuie să fac, o săptămână în care să-mi fac toate treburile, după care, după anul nou, 5-6, urmează să mă întorc înapoi aici. Aici iar voi sta în carantină, nu știu cât mai este acum, 10-14 zile, sincer, habar nu am, dar nici nu mă deranjează, adică
Pentru mine e ok, că sunt în țară, că stau în carantină, stau acasă, stau cu ai mei, dorm, mănânc, nu fac nimic în mod special, nu mă duc niciunde, o să fie singur concediu în care chiar mă relaxez. După care vin aici și din nou o să dorm și o să mănânc și o să mă relaxez că sunt în carantină. Asta în cazul în care nu se va schimba nimic până atunci, dar mă îndoiesc pentru că vedeți că suntem înconjurați de virus. Și da, asta este situația, astea vor fi videoclipurile pentru luna ianuarie, pentru luna decembrie. Luna ianuarie am să filmez, dar probabil după jumătatea lunii, așa că, da, de fapt nu, cred că am să am 3 videoclipuri, nici nu mai știu, să văd ce timp am astăzi să filmez. În fine, asta am vrut să vă zic acum la final de videoclip, ăsta a fost unboxing-ul de pe site-ul Notino, astea a fost produsele. Dacă v-a plăcut videoclipul și ce aveți de făcut, să-mi arătați asta printr-un like, vă invit și să vă abonați canalului în cazul în care n-ați făcut-o până acum și să apăsați pe clopoțel pentru a fi mereu notificați în momentul în care eu postez un videoclip nou, iar noi ne revedem în curând în următorul videoclip.